Tare oameni, bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Eu sunt Șemul de Aur și astăzi ne vom continua seria de joculețe micuțe, indie, distractive. Și na, după cum vedeți, ne vom juca ceva cu transportor, cu na. Și abia am făcut o mică parte din tutorial, n-a fost ceva foarte interesant, dar na, cred că acum e chestia de bază. Și na, hai să vedem ce putem să facem. După cum vedeți, încă sunt în tutorial. Construim o autostradă. Mamă, ce ușor și-a construit autostrada. Bun. Și uite, vedeți, aici e ferma și noi trebuie să transportăm cu mașinuța asta până la magazin. Pikachu! Așa, asta nu știu ce e ulei. Ok. Și asta pește, grâu și zahăr. Pikachu! Cred că am făcut level 4, nu? Sau mai e puțin. Ok, mai avem puțin. Și uite ce am de oil. Trebuie să transferăm. Cu două mașinuțe. Dar nu putem să asfaltăm, gen. Ia uite pe Buda asta, merg pe arătură. Ați văzut că am mers nițel pe arătură. Bun. Am făcut și misiunea asta și level 4. Ne dă și niște cărți. O mașină de level 3 și daily reward. Pikachu! Păi ia stați. Clean. Păi nu începeam de la 1, mă? Ui, stai așa. Că eu nu m-am jucat. Sunt puțin confuz, dar n-am. Și sunt multe, adică un camion de level 2. Deci, de-astea. Hai că vedem noi. Pikachu! Sau, mamă, stai, noi suntem pe 23, da, cred că suntem pe 23 și să nu spui că trebuia să încep jocul de pe 1. Mamă, frate. Bun, are nevoie de zahăr. Unde avem? Avem aici zahărul. Mamă, și trebuie să facem autostradă, mă? Bă, nu. Așa. Sau nu? Uite. Așa. Bun. Dar nu pot să asfaltez. Ia stai. Upgrade. Pikachu! Level 5. Ok. Bă, dar asta e că avem nevoie și de aici. Deci ăsta au nevoie de asta. Bun. Și ăsta are nevoie de pietre. Stai că am mașinile pe transport, gen. Ok, gata. Și acum dăm niște de-astea aici. Bun. Pikachu! Dar nu pot să-mi cumpăr și eu mașini mai smechere. Uite să o dăm și aici.
Și acum vrea pește. Stai să facem o autostradă. Deci de aici. Aici. Bai. Bum. Și aici ce e? Băi, asta e. Mașinile noastre expiră și acum. Stai mă, ce-am făcut? Ok, cred că le-am făcut. Cred că i-am făcut upgrade. Da, da. Bă, dar parcă am dus. Add. Add. Bă, dar am mai multe mașini. Sau... Uite, am încă câteva mașini. Încă 3. Mere, astea vor mere. Add. Și aici vor grâu. Sau ce-o fi asta? Bam. Și ăsta aici vrea... Stai. Ăsta vrea și pește. Mamă. Pikachu! Ok, nu vreau să cumpăr încă câteva mașini, dar na. Deci 2 pește. Și ce mai vrea? Mai vrea lapte. Bun. Bă, asta merg mai repede și mi se pare. Bun. Și acum astea vor grâu. Bun. Deci. Bă, dar de ce nu vrea? Stai că nu merge și duc autostradă la asta. Băi, build. Aici? Nu știu, cred că era băguit sau ceva, nu știu. Și aici am mai nevoie doar de 2 de-astea de lapte. A, și duc ele automat, ok. Bun. Duc pește. Bun, hai să facem să colectăm aici. Bun. Ducem peștele. Stai că n-au ajuns. Unde sunt mașinile? Pikachu! Și am ce ducem zahărul. Da, unde sunt mașinile? Alea mari. A, uite-le aici. Nu le mai văzusem. Claim? Ih. Și nu știu care e faza cu uleiul ăsta. Da, nu, este, cred că m-am prins care e faza cu uleiul. Am mai terminat la... Bun.
Deci fiți atenți. Aici. Mai trebuie să-i ducem și piatra la ala. Pikachu! Piatră... Ce asta, mă? Piatră prelucrată? Și unde avem noi piatră prelucrată? Mama, trebuie să tragem de la tot. Ok, deci... Să ajungem și aici. Bun. Am văzut aici. Uite, cred că aici punem benzină. Gata, mi-a dat seama. Dar cum pot să cumpăr mai multe? Sau stai, hai să o upgradez. Upgrade. La level 5? Păi și pe asta cum am upgradat-o? Asta că asta are level 1. 2 așa. Pikachu! Bun, hai că am făcut o level maxim. Așa am terminat. Bun, level 5, yay! Mamă, câte cărți! Uite, m-am găsit ulei. Am 30 din 25. Păi bun, hai să le dăm refuel. Refuel. Refuel și refuel. Bun. Așa de ce ne mai cere? Deci ne cere piatră. Pikachu! Vreau autostradă, da? Fii atent că îi dau autostradă acum. Îi dau gen... Așa. Și bun, cam ăsta e jocul, e un joc gen de farm, faci aceeași chestie într-una, livegi într-una. Și carne. Mașini, mai facem 2 de-astea. Că deja e enervant și stau doar după 2 mașini. Bun, și cum pot să... Așa. Mai pot? Clean. Pikachu! Ok. Bun, am făcut cu merele. Știam că ăsta mai vrea piatră. Nu, gata. Mamă, câte mere vrea acum. Și vrea și... ulei. Știam, mă, câte am dat. Îi trebuia 2. 1, 2. Aici am făcut. Și acum vrea carne. Pikachu! Bun. Și mere. Mamă, câte mere vrea asta. Uite de și cu astea. Într-un fel e distractiv joculețul, dar nu. Trebuie să farmezi mult. Și uite, sunt mai multe zone. 15, 25, 3, 5, 8. Uite, băi, voi farma eu până la level 8 să vedem cine mai deblochează. Ok, băieți, am revenit. Am făcut o misiune de asta mare. Aveam decorat 2400 de cubulețe de zahăr și gata. În sfârșit am terminat. Hai să punem pe băieții ăștia toți să lucreze. Bun. Ca să nu stea degeaba. Ia uitați că sunt aici. O grămadă.
Stai să mutăm și asta de benzină. Uite aici. Pikachu. Bag aici. Și hai să vedem. Level. Ok, credeam că nu făceam level când le punem. Bun. Și cam asta a fost. Dar am deblocat noua zonă, avem și animație. Au dispărut și norii, se duc la doamne acolo. Și... nu. Mamă, frate. Deci am deblocat 6, 8 zone noi. Da, ce pot să zic. Momentan asta nu ne-au dat misiuni. Da, să vedem ce am deblocat. Am deblocat. La prima vedere astea apar niște mure, dar nu. Am deblocat lână, cred. Am deblocat cărniță și ceva biscuici. Păi avem cărniță aici. Hai, lasă așa. Am deblocat ulei și piatră mai avansată și cărămidă, ciclă de pe casă și ghivece. Ok, băieți, mama, avem de făcut ouă. Hai, lasă ouăle. Deci, băgăm aici la camioane. Dăm unul care abia... Ok. Pikachu. Dăm parc. Ok. Îl luăm pe ăsta. Îl luăm și pe ăsta. Parc. Și îi băgăm aici. Ad. Dar fi vrut să ne dau o misiune și de aici, dar nu. Nu știu la cât timp sau nu știu. Da. Și după cum puteți vedea, am toate camioanele level 5 și pasta de level 3. Mă, am făcut și misiunea. Bun. Hai să le punem tot aici. Gata. Și nu știu dacă să iau mai multe camioane sau să le upgradez pe astea. Dar dacă îi dau și el... Nu vreau să confirm. Upgrade. Nu știu. Nu mărește capacitatea. Și mă enervează, adică nu. Așa că voi da bai. Și vom mai lua una, două. Și le vom agrada. Bum, bum. Vum, vum. Bam. Bam și level 4. Pikachu. Zic că e bine. Și vom face și misiunea asta cu carnea. Și... Opa. Ăsta ce face? Bă, tată, bă. Care ești tu? Ești ăsta. Parc. Și tu bagă-te. A, da, păi s-am uitat să... A, n-am muncitori? A, păi atunci mai scoate unde ăsta. Uite, parc. Și bagă, bam, bam, bagă-l pe ăsta. Că e mai bun.
Ia să vedem ce oferte noi avem. Deci toate mașinile. Pikachu. Nu. Și asta. O mașină de asta mare la level 10. 4.000 de bani. 400.000 de gold și 30. Nu vreau. Bun. Dina, voi pune eu din nou pauză și revenim când terminăm și misiunea aia. Ok, băieți, am terminat misiunea, vedeți că ne-a dat alta. Na, din păcate am avut ceva probleme cu programul de filmat, dar vedeți că mi-a dat cam jumate. Plus ce mai aveam, i-a dat ceva de... Da, asta a fost joculețul, dacă mai vreți episoade cu el, scrieți în comentarii. Și da, până data viitoare, numai bine!